Cât costă o trupă de cover-uri în România? Prețul unei trupe de cover-uri depinde de mai mulți factori. Depinde de experiență, notorietate, numărul membrilor din trupă, numărul seturilor pe care îl cântă, scenotehnica și atmosfera pe care o fac. Există 3 tipuri de trupe de cover-uri în funcție de preț. Avem trupe low budget, care costă între 3.000 și 5.000 de euro. Aceste trupe sunt de obicei la început, nu au foarte multă experiență. Sau au foarte multă experiență, dar își doresc un volum mare de evenimente la un preț redus. Asta nu înseamnă că nu o să facă o treabă excelentă la evenimente. Apoi avem trupe cu buget mediu, costă între 5.000-6.000 și 8.000 de euro. Aceste trupe au foarte multă experiență, au deja un nume și-au format deja un stil și garantează reușita oricărui eveniment. Nu în ultimul rând avem trupele scumpe. Sunt acele trupe de tipul orchestră, care au foarte mulți membri în echipă. Costă 10.000-12.000 de euro. Da, ai auzit bine, 12.000 de euro. Aceste trupe investesc foarte mult în imagine, investesc foarte mult în scenă tehnică și garantează reușita oricărui eveniment. Scrie-mi și tu în comentarii cum ți se par aceste prețuri.